Ce drum ai pornit? Nu cumva tu mergi spre tas, condus de un gând pripit. Scopul tău e un scop ceresc sau e pământesc? Dumnezeu este cu tine sau tu singur ești? Iona, tu ești un trimis, nu la Tars, ci la Ninive. Cuvântul sfânt să-l zici. Iona, tu ești un trimis, nu la Tars, ci la Ninive. Cuvântul sfânt să-l zici. Sunt mii de oameni și zeci de mii, dar nu pot deosebi diferența dintre iad și raiul veșnicii. Mântuiți ei pot să fie dacă tu le spui de iubirea jertfitoare și mare a Domnului. Iona, tu ești un trimis, nu la Tars, ci la Ninive. Cuvântul sfânt să-l zici. Iona, tu ești un trimis, nu la Tars, ci la Ninive. Cuvântul sfânt să-l zici. Tu nu ceda și nu te opri dacă ești refuzat, căci nici chiar pe Domnul Slavei nu l-au ascultat. Nu 3 zile, nici 3 ani și nici chiar 30, dacă tu ar fi să predici, să nu te îndoiești. Iona, tu ești un trimis, nu la Tars, ci la Ninive. Cuvântul sfânt să-l zici. Iona, tu ești un trimis, nu la Tars, ci la Ninive.